Bună ziua! Bine ați venit la workshopul organizat de către Maternitatea Medicover, povestea nașterii în interpretarea specialiștilor noștri. Ne bucurăm să vă avem alături. În următoarele minute vă vom povesti despre ceea ce înseamnă nașterea, călătoria de la început până după momentul nașterii, alături de cei patru specialiști, unii dintre cei mai buni medici din Medicover, alături de toată echipa pe care o avem în spate. Și începem prin a-i da cuvântul doamnei doctor Andreea Enache, medic primar, obstetrică ginecologie. Bună dimineața! Numele meu este Andreea Enache, sunt medic primar, obstetrică ginecologie, fac parte din echipa Medicover și mă bucur să fiu în această dimineață alături de dumneavoastră. Demersul de a rămâne gravidă nu este totdeauna simplu, nu totdeauna decurge firesc, din păcate. Și în România, unul din șase cupluri suferă de infertilitate. Și foarte pe scurt, ce înseamnă asta, cam toată lumea știe, înseamnă atunci când după un an și jumătate de contacte sexuale regulate în perioada fertilă nu se obține o sarcină. Sigur că lucrurile trebuie nuanțate, dacă partenera de sex feminin are peste 35 de ani sau dacă a suferit intervenții, în special intervenții chirurgicale în sfera ovarelor, atunci ar trebui începute demersurile pentru a afla cauzele puțin chiar mai devreme de cel un an și jumătate. Este foarte important ca aceste demersuri, investigații să fie făcute de specialist în reproducere umană asistate sau continuate de acesta, pentru că nu oricărui cuplu îi se potrivește același set de analize. Este important să fie făcute într-o anumită ordine, să fie făcute concomitent la partenerul de sex feminin, la partenerul de sex masculin, pentru a nu se pierde timp. Foarte important, multe din cauzele infertilității sunt tratabile și vorbim aici de tratament medicamentos și aici intră problemele legate de ovulație, putem stimula ovulația, putem stimula ovulația prin medicație pe cale orală, tratament injectabil. Și foarte important, multe din cauzele infertilității feminine sunt tratabile prin chirurgia minim invazivă și mă refer aici la histeroscopie și laparoscopie. Acestea reprezintă gold standardul în tratamentul patologiei feminine ca și cauza infertilității. Mă refer aici, de exemplu, în ceea ce privește histeroscopia la bordul fibroamelor uterine care se află în cavitatea uterului, a polipilor care pot fi cauză de infertilitate, a sinechiilor uterine care apar după un chiuretaj uterin. Și nu în ultimul rând, am avut situații de așa zis, infertilitate de cauză inexplicabilă la cuplu care avusese o sarcină finalizată cu operație cezariană și la care după un îndelungi căutări, de fapt histeroscopic, am descoperit niște corpi străini intrauterini, niște fire rămase de la cezariană și într-un mod extrem de elegant și de simplu s-a rezolvat această problemă, deși căutările fuseseră îndelungate și părea ceva inexplicabil. În ceea ce privește laparoscopia, intră aici tratamentul fibroamelor uterine, a chisturilor ovariene. Și nu în ultimul rând aș puncta puțin aici tratamentul endometriozei, pentru că și în România, din păcate, una din 10 femei se confruntă cu endometrioză.
Endometrioza este o problemă care are două simptome mari care afectează viața femeii și acestea sunt durerea pe de-o parte, durerea la menstruație, durerea la contact și infertilitatea și de foarte multe ori le găsim împreună. Atât durere cât și infertilitate. Și trebuie știut că în secolul 21 laparoscopia reprezintă gold standardul tratamentului, atenție, chirurgical al endometriozei, pentru că nu orice pacientă cu endometrioză trebuie operată pentru a obține o sarcină și asta este foarte important de punctat și de aceea cumva indicația, tratamentul, conduita este bine să fie făcută de către sau în colaborare cu specialistul în reproducere umană asistată. Și pot să vă spun aici că am avut situații de paciente cu endometrioză în stadii destul de avansate, la care în funcție de istoric, în funcție de patologia partenerului, în funcție de antecedente, operații, dorința cuplului, nu în ultimul rând, am avut indicație chirurgicală și după o intervenție laparoscopică s-a reușit obținerea sarcinii într-un timp nu foarte îndelungat. Dar, de asemenea, foarte mare grijă în endometrioză trebuie să avem în ceea ce privește rezerva ovariană, pentru că chirurgia în endometrioză poate însemna afectarea rezervei ovariene și atunci, sigur că stricăm ceea ce numim prognosticul fertil al cuplului cu o intervenție de novo. Și atunci, la aceste cupluri, de prima intenție este reproducerea umană asistată și anume fertilizarea in vitro. Adică trebuie foarte bine judecată acest lucru. Ce facem mai întâi? Operăm sau ne ocupăm de obținerea unei sarcini? Și am avut situații în care o sarcină a fost obținută prin fertilizare in vitro, urmând ca patologia dureroasă să fie rezolvată ulterior, după naștere, printr-o intervenție chirurgicală. Și ce aș vrea să punctez, pentru că suntem totuși la o întâlnire unde vorbim despre mămici, despre sarcini, despre bebeluși, atunci când ne confruntăm cu infertilitatea, de multe ori se ridică acest semn de întrebare dacă nu cumva tratamentul și reușita tratamentului la cuplu infertil nu aduce cu sine cumva și o patologie asociată sarcinii. Și da, într-adevăr, observăm acest lucru. De ce? Pentru că de multe ori sarcina la aceste paciente intervine un pic mai târziu, după 35-40 de ani. Sau pacientele au deja o patologie asociată sau pur și simplu se observă că sarcina se asociază mai frecvent, de exemplu, cu hipertensiune indusă de sarcină, diabet gestațional și, nu în ultimul rând, fibroamele asociate sarcinii sau adenomioza care se asociază endometriozei pune probleme de evoluție a sarcinii. Și atunci, sigur că în urmărirea și tratamentul adecvat al unei gravide avem nevoie de o echipă multidisciplinară. Ne trezim de multe ori că avem nevoie gravida să fie consultată de medic cardiolog, diabetolog, hematolog, endocrinolog. Și aici avem un plus de șansă, pentru că în maternitatea Medicover, prin proximitatea cu spitalul Medicover, avem acces la toate aceste specialități. Gravida poate fi cu ușurință trimisă la consulturile respective, monitorizată adecvat și, în ultimul rând, aș menționa aici o echipă antrenată de anestezie terapie intensivă cu care să ne putem descurca la naștere, astfel încât zic eu că nașterea în maternitatea Medicover reprezintă siguranță pentru pacient, confort pentru medic și toate acestea fac ca nașterea să reprezinte un act medical adus la cele mai înalte standarde. Eu vă mulțumesc, vă las alături de colegii mei care o să vă povestească despre parcursul sarcinii în maternitatea Medicover. Vă mulțumesc! Mulțumesc!
sper că ați reținut de la doamna doctor că orice sau aproape orice problemă ar fi de infertilitate se rezolvă. Avem soluții, soluții de care puteți beneficia apelând la serviciile maternității Medicover. Acum, cu sau fără infertilitate, văd că multe dintre voi ați rămas însărcinate și vreau să vă întreb, câte dintre voi s-au oprit la un singur test de sarcină? Mâna sus. Nimeni. Așa, deci pentru parteneri, țineți minte, când vă trimite să luați un test de sarcină, luați 5, 6, să fie, mai multe firme, nu una. Nu. Așa. Deci ați ajuns să faceți primul test de sarcină, neauat. Neauat, lucru care trebuie să-l faceți, să apelați la medic, la medicul cu care probabil că ați reușit să, poate chiar la medicul care v-a ajutat să rămâneți însărcinată, sau poate la medicul care, la, care, cu care ați reușit să, în, cum să spun eu, să rezonați, bun cuvânt. Contează foarte, foarte mult chimia care este între pacientă și medic. De aceea, insist, ar trebui să încercați înainte să rămâneți însărcinată, să vă formați o relație cu un medic ginecolog, pentru că e foarte greu de format în primul trimestru. În primul trimestru o să fiți năpădită de fel de fel de emoții, o să apară nesiguranța și ar fi fost foarte bine dacă deja aveați o relație bună cu un medic ginecolog. Numele meu este Iștoc Silviu, sunt medic primar obstetrică ginecologie din 2000, primar din 2015, specialist din 2011 și cariera mea s-a confundat oarecum cu istoria spitalului Medicover, așa se numea atunci când s-a deschis în 2011. Acum se numește, mă rog, sediul respectiv se numește Maternitatea Medicover. Și Maternitatea Medicover, mă rog, spitalul s-a mutat în alt sediu mai frumos, mai luminos, dar noi am rămas aici numai bine și suntem mai multe departamente. Este departamentul obstetrică, departamentul medicină materno-fetală, neonatologia, anestezie, terapie intensivă, dar este și un departament mai puțin cunoscut, dar foarte important, departamentul pentru sarcina incipientă. De ce spun că e foarte important? Cam orice problemă apare în timpul sarcinii, poate să putem trasa motivul sau, mă rog, originea, putem trasa în primul trimestru, la momentul implantației sarcinii. Și mai mult, dintre pierderile de sarcină, 95% au loc înainte de 8 săptămâni, deci este o perioadă extrem de importantă în care trebuie să apelați cât se poate de repede la medicul dumneavoastră, iar medicul dumneavoastră ar trebui să înceapă cât mai repede să facă investigațiile necesare. În primul trimestru vreau să știu două lucruri. Odată să știu că care e starea de sănătate a mamei și dacă mama poate să ducă la bun sfârșit o sarcină, și să știu cum se implantează sarcina, cum se dezvoltă sarcina până la finalul trimestrului întâi, până la 12-13 săptămâni, eu știu. Și dacă e ok din punct de vedere morfologic, dacă are mâini, picioare, număr de degete, sexul știm de la 12-13 săptămâni doar uitându-ne cu ecograful, dar avem și alte soluții pe care putem să-l aflăm. Putem să știm dacă a apărut vreun sindrom dintre cele mai frecvente. Și cum fac asta? În primul rând, cu mama am o discuție. Dacă nu o cunosc deja, am o discuție. Iau un istoric foarte amănunțit ca să știu ce boli a avut, a câta sarcină este, dacă au fost probleme la sarcina precedentă. Am un caiet care mă ajută, un caiet al sarcinii care mă ajută. Iar pentru copil, pentru embrion, viitorul copil, ecografia. Da? Deci, mijloace imagistice, ecografia. Trebuie să știți că, mă rog, există mitul ăsta că ecografia ar putea să afecteze embrionul. Niciodată. Putem să stăm cu ecograful pe burta mamei zile întregi. Nu are cum să afecteze copilul. Dacă folosim anumite module, cum ar fi Power Doppler, atunci ai altă discuție. Dar nu e cazul. Ecografia în primul trimestru poate fi făcută în siguranță, fără niciun fel de problemă. Bun. După ce am discutat cu mama, fac un set de analize. Analize uzuale, dar și analize în plus, ca să știu dacă ea poate să ducă la bun sfârșit sarcina. Dacă cumva am nevoie de un consult interdisciplinar, cum spunea și doamna doctor, trimit la spitalul nou, unde avem endocrinologie, hematologie, medicină internă, chirurgie generală și așa mai departe.
Și apare întrebarea, mă rog, facem primul set de analize, tot ok sau nu, dăm suplimente sau nu, dăm tratamente sau nu, dar apare întrebarea. Dom'le, copilul meu o să fie bine? O să aibă vreun sindrom? Are două mâini, două picioare? E o întrebare la care ar cam trebui să răspund repede și cu acuratețe. Până de mult lucrul ăsta nu se putea, pentru că până nu de mult pentru a afla dacă are un sindrom sau nu, aveam la îndemână doar triplu test. Triplu test însemna așa, lua pacienta 3 analize de sânge pe la 15-16 săptămâni, deci după primul trimestru, și făceam o ecografie tot pe atunci și cumulam datele de la analize și datele de la ecografie, le băgam într-un program statistic. Și acel program statistic îmi spunea, riscul de sindrom Down, care e cel mai frecvent sindrom care poate să apară la copil, este de 1 la 1000 sau 1 la 10.000. Din păcate, nu aveam, adică suferea din punct de vedere al acurateții, pentru că nu e foarte fidel testul, și nici foarte prompt nu era, pentru că aflam abia la 16-18 săptămâni și dacă pacientul ar fi vrut să renunțe la sarcină din cauza apariției vreunui sindrom, era mult mai greu și mult mai periculos pentru mamă să renunțe la sarcină. Și din fericire a apărut dublu test. Dublu test pe care ne bazăm și acum. E piatra de temelie în ceea ce înseamnă investigațiile pentru a afla dacă copilul are vreun sindrom genetic sau nu. Dublu test înseamnă așa, 2 analize de sânge făcute la 10, 9, 10 săptămâni, deci foarte devreme, cumulate cu o ecografie făcută la 12-13 săptămâni, la fel băgată într-un calcul statistic și cu mult mai multă acuratețe, 95% plus, aflăm și repede, până la 12 săptămâni, deci nici nu se termină primul trimestru, când aflăm dacă există într-adevăr risc de sindrom Down sau nu. Din fericire au mai apărut și alte metode, ceva mai costisitoare, dar metode care ne ajută foarte mult. Și anume testul prenatal non-invaziv. Dacă pacienta vrea sau dacă medicul consideră că ar fi necesar să facă acest test prenatal non-invaziv, se apelează la el. Și ce înseamnă asta? Se ia sânge matern, deci nu se înțeapă sarcina, nu nimic, se ia sânge matern ca la orice altă recoltare de sânge. Și acolo, în sângele matern, am aflat noi la un moment dat că se află ADN fetal, fragmente de ADN fetal. Și există niște metode prin care acel ADN fetal este reconstituit și se reconstituie genomul. Mă rog, mai avem până acolo, dar putem afla cu acuratețe dacă există vreun sindrom genetic sau nu, dintre cele mai frecvent apărute. Este un test cu valoare predictivă pozitivă foarte bun, adică dacă negativă foarte bun, scuze, dacă acel test spune că nu este sindrom Down, dau un exemplu, apoi nu este sindrom Down, nu mai am nevoie să fac și alte investigații, să înțep sarcina sau mai știu eu ce. Pe de altă parte, nu vă temeți, dacă acel test nu iese ok, iese că ar fi sindrom Down sau orice alt sindrom, nu intrați în panică, pentru că uneori acest test poate să iasă fals pozitiv. Și dacă facem alte teste de confirmare, ar putea să infirme acest test și copilul să fie foarte bine. Deci trebuie să aveți mare, mare grijă în discuția care o aveți cu medicul dumneavoastră. Medicul dumneavoastră vă va spune exact ce trebuie să faceți, ce nu ar trebui să faceți. Puteți apela la anumite teste, chiar dacă nu este nevoie, deși eu personal nu recomand. Recomand să aveți încredere în medicul dumneavoastră pe care l-ați ales. Să spunem că, într-un final, există suspiciune majoră de un anumit sindrom, se face biopsia de vilozități coriale, adică se înțeapă sarcina, asta comportă un anumit risc pentru sarcină, se înțeapă sarcina, se scoate o bucățică din viitoarea placentă, se fac anumite teste genetice, atunci știm cu siguranță dacă este sindrom Down sau alte sindrome sau nu. Acum, trimestrul întâi, care trebuia să fie un prilej de bucurie, a rămas pacienta însărcinată, familia, tot așa mai departe, e de fapt sub imperiul emoțiilor. Oare ce o să iasă la analiza X sau la analiza Y? Ceea ce vreau să spun este că nu intrați în panică. Avem nevoie de analizele astea și, într-adevăr, există probleme. Pot să apară probleme, dar există și soluții. Da? Asta trebuie să aveți încredere. Aproape în orice situație există și soluții și dacă pacienta trece cu bine trimestrul întâi, atunci restul sarcinii merge de la sine. Nici nu mai trebuie să fie atât de multe controle. Da? Pe vremuri erau 2 controle în primul trimestru și 10 în ultimul trimestru. Acum, mai degrabă, mai multe în primul trimestru și dacă știm că am trecut cu bine de primul trimestru, apoi trimestru 2 și 3
trec de la sine și ajungem la naștere și dau cuvântul colegului nostru. Bună ziua, vă spun și eu. Sunt Iosif Niculescu, într-o relație lungă deja acum cu Medicover și ne bucurăm că putem să vă împărtășim câteva lucruri despre experiența nașterii în Medicover. Am încercat cumva să defalcăm prezentările astea între noi, să ne împărțim diferite subiecte. Mie personal mi s-a părut extrem de important a face o incursiune în ceea ce se cheamă atitudinea la naștere, nu neapărat să intru în detaliile timpilor de naștere și așa mai departe, asta o va face colegul meu, Marius Romilă, și mai ales dintr-o perspectivă cumva istorică, pentru a înțelege unde suntem acum și mai ales unde suntem noi cu atitudinea naștere în maternitatea Medicover. Până prin anii 70, atitudinea naștere era destul de neuniformă, de heterogenă și sigur era lăsată cumva la întâmplarea locului unde se desfășura nașterea personalului, care erau moașe sau erau medici. În anii 70, din cauza, mai ales din cauza unor rezultate în general proaste, în sensul că cifrele de mortalitate perinatală, de mortalitate maternă, de morbiditate perinatală și maternă, deci din cauza complicațiilor la naștere, oamenii, lumea medicală a simțit nevoia unei încercări de a uniformiza, de a înțelege mai bine cum se întâmplă nașterea. Cum se întâmplă totdeauna, s-a început printr-o exagerare și exagerarea a constat din faptul că la momentul acela, mai ales, erau multe elemente de mecanică care defineau nașterea și așa i s-a înțelege mecanicista nașterii a contribuit dramatic la formarea unui curent care se chema The Active Management of Labor, o atitudine activă, proactivă, aș spune, care a debutat în Irlanda, în Dublin, O'Driscoll se chema ginecologul care a inițiat și care presupunea că toate nașterile sunt la fel, toate femeile nasc la fel, că toate femeile trebuie să aibă în travaliu o evoluție marcată de, eu știu, un centimetru dilatație pe oră, acolo uterin capul la două ore, la 7 centimetri trebuia să fie într-un anume loc în pelvis și așa mai departe. Că, nu știu, contracțiile trebuiau să fie de o anumită valoare și de o anumită intensitate și la diferite. Deci totul riguros standardizat și asta, repet, aplicându-se tuturor femeilor, indiferent de paritate, indiferent de, să zic, bolile asociate, de tipul sarcine și așa mai departe. Lucrul ăsta a dus, pe de o parte, a avut niște rezultate benefice, în sensul că toate cifrele astea de mortalitate fiind urmărirea riguroasă a femeilor s-au putut depista cazurile cu probleme și s-au putut interveni în timp, de multe ori mult prea devreme, de multe ori nu neapărat necesar, dar una peste alta, cifrele de care vă pomeneam înainte, statistice, s-au îmbunătățit dramatic. Ăsta a fost lucru bun, dar pe de altă parte, o mare parte din nașteri se întâmplau și fără să fie nevoie de aceste lucruri și atunci au stârnit nemulțumirea femeilor, pe de o parte, care au fost susținute de moașe și după mai mult de 10 ani de practică în acest sens s-a produs o revoluție, în primul rând din partea femeilor, care au ieșit efectiv în stradă în anii 80 în UK, s-a întâmplat lucrul ăsta și, pe de altă parte, susținute de moașe și femeile nu cerau nimic altceva decât să li se respecte cumva independența, dreptul de a naște cum doresc, de a naște în felul în care doresc, nu neapărat legate de pat și monitorizate strict, atât din punct de vedere al mamei, cât și din punct de vedere al copilului.
rezultatul a fost într-adevăr remarcabil, pentru că lumea medicală a început să considere, stai puțin că poate chiar exagerăm, vreau zic lumea medicilor. Pe de altă parte au apărut personalități medicale ca Le Boyer, ca Michel Audin, care au dovedit înțelegere și atunci în general a început să se schimbe. Ce a fost însă foarte important este că s-a remarcat că, într-adevăr, nu toate femeile nasc la fel, nu toate femeile în travaliu au același risc și a fost imperios necesar, în primul și în primul rând, să gândească care să se selecționeze acea grupă de femei care eventual au nevoie de ceva în plus din punct de vedere al urmăririi travalului și monitorizării travalului. Acest lucru a dus, trebuie să mă ridic să mai văd pe unde suntem, acest lucru a dus la definirea unei noi atitudini la naștere, luând în considerare, cum v-am spus, în primul și în primul rând, încadrarea într-o categorie de risc, după niște criterii evidente, poziția copilului, elemente din evoluția sarcinii, mai ales vârsta mamei, cicatrice pe uter, naștere în uter cicatricial și mai departe. S-au considerat metode de monitorizare a sarcinii mai puțin invazive, mai puțin intruzive, dar și a mamei. Nu e nevoie ca tensiunea arterială să fie măsurată din jumate în jumate de oră și ajunge să fie măsurată la două, la trei ore odată. Nu în ultimul rând, atitudinea empatică, blândă, de susținerea pacientei în timpul travalului a fost unul din deziderate. Pacientele nu mai erau niște obiecte de studiu, niște obiecte medicale și, până la urmă, tratăm oameni și atmosfera calmă, caldă, cu eventual susținute de persoane dragi din familie, că e soț sau mamă sau soră, a apărut de asemenea a fi benefică. S-a încercat de asemenea de a exclude acele granițe de timp, de multe ori nerezonabile, de ce trebuie neapărat toată lumea să aibă aceeași evoluție a travalului și în două ore să se întâmple fix 2-3 cm dilatație. Nu e obligatoriu să se întâmple acest lucru și dacă acei 2-3 cm se întâmplă în 4 sau în 5 ore, atâta vreme cât mama și copilul sunt bine, nu e neapărat o problemă, cum se considera înainte. S-a permis femeilor să se mobilizeze în timpul travaliului. Da, atâta vreme cât nu e nevoie o urmărire, să fie o urmărire rigoroasă a travaliului, de ce nu pot să se plimbe și să-și aleagă singure poziția care să le ușureze eforturile de naștere. Din această perspectivă, atitudinea modernă de asistență la naștere poate fi așa rezumată, simplificată în dorința de a respecta autonomia femeii și a dreptului ei de a alege unde, cum și cu cine va naște. Asta este așa pe scurt. Atâta vreme, desigur, că din punct de vedere medical nu există o contraindicație și despre acest lucru, sigur, se poate discuta mult. Cifre destul de grosiere par să ne spună că 75% din toate travaliile practic nu au nevoie de urmărire atât de riguroasă. În timp au apărut alte lucruri care ne fac pe noi să credem că suntem pe drumul lung, probabil o să mai apară și alte lucruri, dar din categoria procedurilor și a atitudinilor moderne la acest moment, și vreau să leg acest lucru în mod cu totul și cu totul deosebit de practica obstetricală în Medicover, putem vorbi puțin de clamparea târzie a cordonului umbilical, putem vorbi puțin de asemenea despre ora magică și în general despre ceea ce se cheamă nașterea cu blândețe. Clamparea
târzia cordonului umbilical are, deci clasic, cum imediat după expulzia copilului, puneam două clampe pe cordon umbilical și, mă rog, chiar se spunea că e bine să faci asta cât mai repede. Între timp s-au dezvoltat, plecând de la nașterile copiilor prematuri, s-au observat că dacă cordonul umbilical este clampat un pic mai târziu, e vorba de 30 secunde, un minut, nu neapărat foarte mult, acești copii o duc cumva mai bine, hemodinamic, se adaptează mai bine. Acest lucru s-a extins și în cazul nașterilor naturale. Noi definim acum, încercăm să păstrăm măcar 30, toate studiile pe care le avem încearcă să demonstreze că într-adevăr copiii ăștia o duc din punct de vedere al adaptării mai bine dacă lași cordonul să pulseze măcar 30 de secunde. Se merge și în extrema cealaltă, nu știm neapărat cât de mare e beneficiu dacă lăsăm 5 minute. În orice caz, în unitatea noastră încercăm să lăsăm cordonul să pulseze și când nu mai pulsează, atunci încercăm să clampăm. Încă o dată, atâta vreme cât nu există o contraindicație care poate să fie reprezentată în principiu de suferință fetală, de o sângerare fudroiantă din uter, din diferite motive. Atunci, desigur, trebuie să ne grăbim. În altă ordine de idei, toată lumea vorbește de ora magică. Ce reprezintă acest lucru? Se mai spune bonding. Presupune ca imediat după naștere copilul să fie atașat de pielea mamei. Practic, e scos din canalul de naștere și vine pe burta mamei, la nivelul burții și, mă rog, sânilor. Acest lucru are multe, multe avantaje. Am încercat aici să le sumarizăm. Din punct de vedere cardiac și pulmonar, bebelușul nou-născut se adaptează, evident, mai bine. Se produce, mă rog, termenul e nefericit aici, se produce alăptarea este încurajată, sângerarea la mame este mult redusă prin faptul că odată ce e atașat la sân stimulează secreția de oxitocină și contracția uterului. Reglarea temperaturii și respirației nou-născutului este un fapt. Nivelurile de stres ale mamei legate de oarece se întâmplă cu copilul simte acolo și nu în ultimul rând capacitatea copilului de a se adapta la viața exterioară. În momentul când aude bătăile inimii mamei știe că e în același sau foarte aproape de mediu în care a fost atâta timp și cu care e obișnuit. Simplu fapt că îi aude bătăile inimii mamei și este un motiv de a nu-l stresa odată în plus. Oricum, fiind foarte stresat în încercarea lui de a se adapta. Și, desigur, nu în ultimul rând, consolidarea legăturii dintre mamă și copil. Cred că asta a fost. Ce vreau să mai spun este că Medicover și nu Mediover este practic prima maternitate din București, aș spune, unde lucrurile astea au început să fie promovate activ, pe care le încurajăm, le practicăm atâta vreme încă o dată, atâta vreme cât nu există o contraindicație medicală. Ne-am dorit ca această atitudine a noastră, pe care am încercat să o sumarizez aici, să existe și în alte locuri, încet, încet a pătruns, probabil mai mult în sectorul privat, dar din fericire sunt și maternități de stat unde lucrul ăsta se întâmplă și e spre lauda lor. Mulțumesc! Dr. Romilo, să vă povestească ceva mai mult de aspectele tehnice ale nașterii. Bună dimineața, mulțumesc! Marius Romila e numele meu. Am o relație specială cu nașterea naturală, pentru că m-a atras asta cumva și datorită antevorbitorului meu, care a deschis puțin calea asta în obstetrica bucureșteană, acum mult timp, 15 ani, așa? Cam așa, da, 15 ani, 2009, care, nu? Da? Ar trebui să vorbesc despre nașterea naturală, despre avantaje, dezavantaje, complicații, atitudine la naștere. Nașterea naturală, așa cum îi spune și numele, este o naștere
care are loc prin canalul de naștere clasic, deci naștere vaginală, și care are un minim sau o minimă afectare sau o minimă intervenție medicamentoasă sau medicală. Nu orice naștere vaginală poate fi denumită ca fiind o naștere complet naturală. Nașterea naturală se presupune o naștere care decurge fiziologic, în care travaliul se întâmplă cât mai puțină implicație medicală, la care expulzia, procesul de expulzie și tot ce urmează după este la fel lăsat să evolueze de la sine. Asta nu înseamnă că cineva care naște cu puțin ajutor nu poate spune că a născut natural. Clasic, nașterea este împărțită în trei etape. Vorbim de la dilatația colului și ștergerea acestui segment al uterului, partea cea mai declivă a uterului. Ștergerea lui, dilatația urmată de episodul nașterii și ulterior de delivrență, adică nașterea placentei. Clasic, așa cum spunea și domnul doctor Niculescu, erau niște etape destul de bine reglementate. Se spunea că la o persoană care naște prima dată, dilatația ar trebui să evolueze cu un centimetru pe oră, ar trebui ca expulzia să nu dureze mai mult de una, maxim două ore, ca delivrența să fie undeva până la o oră. Lucrurile s-au mai schimbat între timp, poate cu abordarea mai relaxată și, mă rog, mai puțin medicalizată a nașterii. Așa încât putem avea și travalii mai lungi. Travaliul, la fel în accepțiunea clasică, era definit de la ștergerea completă a colului și contracții ritmice. În momentul ăsta există și definiția de pretravaliu, adică o etapă premergătoare travaliului, în care există niște contracții, poate nu la fel de puternice, poate nu la fel de ritmice, dar care au rolul de a pregăti corpul pentru ceea ce urmează. La fel, există diferențe foarte mari între un travaliu desfășurat la o femeie care naște prima dată și un travaliu desfășurat la o femeie care la a doua, a treia sau mai multe nașteri. În principiu există o scurtare pe măsură ce paritatea, adică numărul de sarcini duse de respectiva femeie, crește. Așa încât există situații în care la a doua, a treia, a patra naștere procesul este mult scurtat, putând fi și de o oră, jumătate de oră, am văzut situații. Altfel, la prima naștere, în general, travaliile durează peste 10 ore. Asta nu înseamnă că travaliul este neapărat o perioadă în care pacienta respectivă este total, nu știu, afectată, lovită. Nu e o traumă travaliul. Natural, travaliile asociate aceste contracții, care pot fi mai puternice sau mai puțin puternice și care pot fi edulcorate de schimbarea poziției fetale, de exerciții de respirație, de imersia în apă caldă, de tot felul de metode care ar putea ajuta pacienta să treacă mai repede și mai ușor peste această perioadă. De aceea trebuie, în condițiile în care totul este în regulă cu bebelușul, ca aceste lucruri să fie permise. Și pentru ca viitoarea mamă să nu resimtă procesul extrem de dificil. Odată cu faza de expulzie începută, deci cu dilatația completă și angajarea capului în bazinul mamei, lucrurile poate au nevoie de o atenție ușor sporită, în sensul că monitorizarea fetală ar trebui făcută mai intens, mai atent. Nu înseamnă că mama trebuie legată în continuare de patul în care va naște sau, mă rog, limitată în a fi mobilă. Există în această perioadă tot felul de variante care ar permite mamei să, la fel, să progreseze și să ducă procesul mai simplu. De la mobilizarea de care am spus, de la adoptarea pozițiilor pe care ea le resimte ca fiind avantajoase, de la scaun de naștere, minge de naștere, tot felul de variante, ce în final ar face diferența și ar face procesul puțin mai simplu de tolerat.
Odată cu nașterea copilului și, cum spunea domnul doctor, clamparea tardivă a cordonului umbilical, urmează a treia fază a nașterii, delivrența. Delivrență care poate și ea fi întinsă pe până la o oră, chiar și două în anumite situații. Nu este o fază în care ar trebui neapărat să intervină medicamentos. Probabil ați auzit foarte des de situații în care placenta a fost extrasă manual sau cu mijloace instrumentale mai repede pentru a grăbi procesul. În mod normal, în condițiile în care nu există o sângerare foarte mare sau nu mama nu impune, situația medicală a mamei nu impune acest lucru, lucrurile pot fi temporizate. Toate aceste modalități prin care nașterea este lăsată să decurgă cât mai natural ajută și mama și copilul pentru a percepe întregul fenomen ca fiind prietenos și nu dificil. Una din cele mai mari temeri ale mamelor legate de naștere naturală este durerea. Durerea este corelată și cu medicalizarea nașterii, pentru că o naștere medicalizată în care medicul grăbește procesul, medicul insistă cu, în condițiile în care nu este nevoie, cu diverse medicații. Mă refer la oxitocină, în primul rând, care are rolul de a stimula contracțiile și le face mai ritmice și mai puternice. Și sunt situații în care aceste intervenții nu și-au neapărat cea mai bună indicație. Toate aceste lucruri vor contribui la creșterea disconfortului pe care mama îl resimte și, în final, o experiență mai puțin plăcută de naștere. Ar trebui să vorbesc și despre beneficiile nașterii naturale. În primul rând, este vorba de o naștere la care bebele apare când este pregătit. Deci, riscurile de prematuritate sunt minime, chiar spre zero. Vorbesc de naștere naturală care apare în condițiile de situații fiziologice. Indiferent că se întâmplă la 37 și sau la 40, aproape de 42 de săptămâni, nașterea este la termen. Copilul va trece printr-un proces foarte rapid de adaptare, va putea fi atașat de mama lui, va putea să inițieze alăptatul rapid și toate astea vor veni cu numai cu beneficii. Recuperarea mamei este clar mult mai rapidă. Imediat după naștere, în condiții normale, mama poate iniția alăptatul. Legătura cu bebele este mult mai puternică, legătura emoțională. Nevoia de asistență medicală este limitată. Mama nu va avea nevoie de, nu știu, multă medicație, nu va avea nevoie de suport din partea altor persoane care s-o ajute cu mobilizarea sau cu alte funcții vitale. Ce avantaje mai avea? Cam asta ar fi, cred. Da. Cât privește riscurile sau complicațiile care apar în naștere naturală, desigur, este un proces imprevizibil. Este un proces care poate fi anevoios sau poate fi dureros. De multe ori, sau niciodată nu poți avea garanția absolută că un proces de naștere naturală inițiat va duce cu siguranță la naștere naturală. Există situații de cezariană de urgență. Există situații în care mama este epuizată. Aici intervine rolul echipei medicale de a discerne situațiile cu potențial periculos sau situațiile care nu duc undeva într-un sens bun. Vorbeam mai devreme de durerea ca percepție sau ca dușman al nașterii naturale. Dincolo de metodele naturale de îmblânzire a acestei senzații, există și metode medicamentoase. Cateterul epidural este considerat standardul de aur în gestionarea durerii din timpul travaliului. Avantajele lui sunt că nu implică de niciun fel afectarea copilului și în condițiile în care indicația pentru montarea lui este corectă,
va ajuta travaliul. Și atât din punct de vedere al dinamicii travalului, cât și percepția femeii legată de naștere. Eu vă mulțumesc și vă mai așteptăm cu întrebări dacă aveți. Mulțumim. Bun. S-a discutat despre naștere naturală. Mult timp nu mai e și chiar n-aș vrea să răpesc nicio secundă din ultima intervenție. O să vedeți că merită. O să vorbesc cât un pic despre nașterea cezareană. Acum, întrebarea mea este, câte dintre voi o să nașteți natural? Bun. Aici îi aveți. Da? Ei cunosc arda, e o artă. Da? Nu e ceva care poți să deprinzi așa în 5-6 ani. E o artă și aici îi aveți. Nu înseamnă că nu se descurcă la nașterea cezareană, Doamne ferește. Dar arta, ceea ce înseamnă nașterea naturală, ei o stăpânesc. O să vă spun câte ceva despre nașterea cezariană. O să o împart în două. Nașterea cezariană de urgență, care e folosită ca metodă de naștere atunci când nașterea naturală n-a putut să decurgă în condiții de siguranță. Ceea ce vreau să vă spun, dacă alegeți calea naturală și vedeți la un dat că medicul se schimbă la față și vă spune, acum trebuie să scot copilul, nu puneți întrebări, dar de ce, dar nu mai așteptăm 5 minute, dar de ce? Nu, lăsați-l să-și facă treaba, pentru că în timpul nașterii naturale, bebelușul este monitorizat. Dacă cumva apar semne că starea de sănătate a copilului va fi irreversibil alterată, credeți-mă, cel mai bine e ca copilul acela să fie scos cât mai repede. Așa că lăsați-l pe medicul nostru să-și facă treaba, discutați despre asta înainte, ca să nu existe, eu știu, un moment în care chiar trebuie scos copilul să existe discuții inutile. În ceea ce privește nașterea cezareană programată, aici lucrurile stau mult mai simplu și aș putea spune că e o artă și aici, dar mă rog, aș exagera. Există metode prin care putem să facem nașterea cezareană să fie rapidă, cât mai puține dureri, cu recuperare cât mai bună, să fie cât mai prietenoasă. E un concept care l-a introdus doctorul Niculescu nu de mult și am fost martor la niște nașteri cezareene prietenoase, și o să vă povestesc imediat despre ce este vorba, dar dacă ați ales să nașteți prin cezariană programat, vă prezentați la ora convenită. Sfatul meu este să optați pentru anestezie, rahianestezie și peridurală, nu pentru anestezie totală. Anestezie totală înseamnă că vă adoarme. Nu e experiență foarte bună, nu veți simți cu adevărat experiența nașterii. Rahianestezie și anestezie peridurală. Rahianestezia taie durerea de la buric în jos, dar veți simți, atenție, mișcare, atingere. Oamenii lucrează acolo, veți simți lucrul ăsta. Nu veți simți durere. Peridurala se ține 48 de ore. Vorbesc de ceea ce se întâmplă la noi, nu garantez că așa se întâmplă peste tot în București. Ce se întâmplă la noi? 48 de ore aveți anestezie peridurală, adică 48 de ore de la naștere nu veți simți durere de la buric în jos. Ce înseamnă asta? Că vă puteți ridica încă din ziua cezarienei, vă puteți ridica, vă puteți plimba și astfel recuperarea este infinit mai rapidă. Bun. Anestezia peridurală. Rahianestezia și anestezia peridurală. Veți sta într-o poziție cu spatele mai arcuat. Veți simți acolo un gâdilat, o înțepătură mică, după care nu veți mai simți nimic de la buric în jos. În câteva minute iese copilul. Și aici vreau să amintesc nașterea cezareană prietenoasă. De regulă, nașterea cezareană este rapidă. Imediat trebuie să scoatem copilul, să-l predăm la neonatologie, să scoatem repede placenta, să scăpăm de ea, să coasem uterul, să coasem peretele abdominal și să ne vedem de treabă. V-am întrebat cum nașteți, ați fost sincer cu mine, sunt și eu sincer cu voi. Nașterea cezareană programată este cea mai comodă pentru medicul dumneavoastră ginecolog. De ce? Nu durează foarte mult, are control aproape absolut, la nașterea naturală nu ai control absolut și pot să apară situații neprevăzute. Pot să apară situații neprevăzute și la nașterea cezareană, dar am control absolut, văd că s-a întâmplat, acționez imediat. Deci este cea mai comodă pentru noi. Există tendința să o facem repede, pentru că poate avem și alte lucruri de făcut. Dar există nașterea cezareană prietenoasă, adică se face incizia, se scoate capul copilului și apoi copilul iese aproape singur. E fascinant. Durează ceva mai mult,
are loc presiunea asupra plămânului copilului similară cu presiunea care este exercitată la nașterea naturală și atunci plămânul beneficiază de ultima pregătire pentru prima gură de aer, deci ajută foarte mult pentru respirație. Se scoate copilul, se pune pe abdomenul mamei, mama ia cunoștință cu copilul, are copilul în brațe, deși încă cordonul nu este secționat, după care, după un minut sau după încetarea pulsațiilor cordonului, cordonul este secționat și copilul e pus la sân. Cum spuneam, nu mai lungesc cu nașterea cezareană, mă întrebați ulterior dacă aveți întrebări specifice și despre recuperare v-am spus, dacă 48 de ore aveți anestezia asigurată, vă puteți mobiliza, vă puteți plimba. Mediatorii durerii se disipă de la nivelul musculaturii abdominale și atunci veți fi pe picioare mult mai repede decât dacă nu ați fi beneficiat de anestezie prelungită și de mobilizare precoce. Și acum dau cuvântul doamnei asistente șefe Mihaela Timofte. Și, scuze, și o să iau și eu un loc pentru că chiar vreau să văd prezentarea asta. Mulțumesc. Nu-l mai ține în brațe că o să se învețe. Lasă-l să plângă. Vezi că te manipulează. De foarte multe ori aud lucrurile astea pentru că sunt în preajma proaspeților părinți și aproape de fiecare dată cei care oferă aceste sfaturi vin și cu argumente solide. De genul, o să vezi tu că dacă îl iei în brațe de fiecare dată când plânge, așa o să se învețe. Sau, dacă o să fii tot timpul lângă el când o să plângă și tu nu o să-l lasă să se descurce singur, nu o să devină un adult responsabil. Voi ce credeți? Așa este? Am emoții de fiecare dată când vorbesc despre bebeluși, exact ca și dumneavoastră la prima întâlnire cu bebelușii. Dar o să încerc să vă povestesc despre nevoile bebelușilor. Îi purtați 9 luni în brațe, pe interior, îi legănați cu mersul dumneavoastră, le țineți, sunteți pe post de căldură, de siguranță, le oferiți siguranță și faceți asta pur și simplu pentru că vă este la îndemână. După naștere, bebelușii pășesc într-o lume nouă, imensă, de la întuneric spre lumină, din apă pe uscat și, privind în jurul lor, văd lume care râde, cântă, dansează, vorbește. Asta își doresc și ei, dar nu pot face singuri. De aceea au nevoie de noi. Sete, foame, disconfort, nesiguranță, toate acestea sunt nevoile bebelușilor, pe care nu și le pot satisface singuri. Studiile ne arată că dacă ne ridicăm bebelușii în brațe atunci când plâng, vor deveni adulți mai echilibrați, mai empatici. Deci, până la urmă, nu este vorba despre ceea ce facem pentru bebelușii noștri, ci despre ceea ce îi învățăm să facă pentru ei înșiși. Pentru că nu există vorba despre prea multă dragoste. Nu avem cum să-i asuprim cu atât de multă dragoste. Dacă le vom fi alături de fiecare dată când vor avea nevoie de noi, vor deveni mai încrezători și se vor desprinde mai ușor. Astfel, se vor duce către alte brațe, pentru că noi vom fi acolo doar să-i ținem în brațe atunci când sunt triști, obosiți sau răniți. Dar vor veni la noi din ce în ce mai rar. Scuze. Și noi avem nevoie de aceleași lucruri, de îmbrățișări, de dragoste, pentru că și noi suntem ca și bebelușii, identici, dar de mărimi diferite. Și noi, atunci când avem o problemă, o zi mai dificilă la serviciu, suntem triști, ne îndreptăm spre o persoană dragă, tocmai pentru a primi măcar o îmbrățișare. Noi vă mulțumim, suntem aici și vă așteptăm și la stand pentru întrebări. Și, bineînțeles, dacă vă doriți, și pentru îmbrățișare. Mulțumim! Ia un braț. Dacă există întrebări, puteți să ni le adresați, mai avem câteva minute, nu?
5 minute, exact. Pentru 5 minute, dacă aveți întrebări, vă stăm la dispoziție. Și dacă nu, la stand, da.